Salut, prieteni! Ne aflăm în depozit la Marbo, cei mai mari distribuitori Chemsys, Claipaki. Ne face o mare plăcere să vă prezentăm comanda MQ70. Este cea mai nouă comandă de la Chemsys, ultima lansată. Are un ecran generos care diferențiază față de alte console. Avem o ieșire pe HDMI out, ceva nou, ceva în plus. Are RAM în plus, procesor mult mai bun, hardul mult mai bun. Este un SSD în ea. Putem să dăm drumul la un patch. Avem buton de patch în dreapta consolei. Choose head. Avem 4 lumini Claipaki puse. Punem 2 Sharpie, standard 16 canale, patch it, 2 bucăți. Dăm choose head, Claipaki. Avem K15. Așa, 35 de canale, patch-it, 2 bucăți. Le dăm adresa 71 și 36. Au pornit. Bun. Ca să le verificăm, aceeași modalitate cu full beam-urile. Butonul de full îl aveți în dreapta jos, lângă tastatură. Cu clear ieșim din el, verificăm wash-urile. Full merg, poziție. Acum, ca să le punem offset-ul lor în 0 corect, să le avem pe aceeași direcție cu beam-urile, mergem în patch, la pan offset și le dăm 90 de grade. Grupă, selectăm ambele modele, dăm un record și creăm o altă grupă cu toate aparatele. Poziție. Beam-urile trebuiesc întoarse să meargă în aceeași direcție, tot din patch, de la invert tilt. Un locate, record și le salvăm pe un fader. Această consolă este foarte bună din punctul nostru de vedere al luminiștilor. Ne ajută foarte mult că sunt faderele colorate. Atât masterul cât și faderele celelalte. Masterul avem noroc că se face roșu când îl tragem în jos. Dăm grupă, luăm doar Sharpie, odd even, adică par impar. Salvăm încă o grupă de odd. Mai salvăm o grupă de even. Wash-urile astea au un roto lancer foarte, foarte frumos. Avem parte de patch, care este foarte simplu de făcut pe această consolă, de asta se folosește și foarte mult. Nu e complicat, nu e complicat la programare, este foarte mică, foarte compactă și, după cum vedeți, este foarte subțire. Ceea ce permite luată și în bagaj de mână în avion, să nu mai trântim la cală tot, în cazul celor care pleacă. Avem buton de Adobe, care noi îl folosim și e un blackout scurt. Fanul la poziții ne ajută foarte mult pentru a direcționa luminile
Ne ajută foarte mult când sunt mai multe lumini. Așa. Ce să vă mai spunem despre consolă? Are 4 universuri locale, 24 ARNet, 3 mufe UTP sau LAN. USB-uri avem 4 pe spate, 1 front. Avem buton de extend dacă e nevoie monitorul. Cu Alt Max, dacă folosim în layere, selectăm poziția, să nu stăm așa. Cine vrea să folosească cu Alt Max, se face pe tot ecranul mare, orice, și la culori și la tot. Sunt niște scurtături care ne ajută la aparatele cu lămpi, lamp on, shift, locate, apăsat în același timp, e lamp on la toate aparatele, lamp off e alt, control shift locate este lamp off, all lamp off. Și ce vă mai putem zice despre această comandă minunată, ceea ce multe comenzi, nu știu dacă chiar toate, dar sunt multe care nu au, buton de odd even pe ea, butonul fizic de odd even. Un număr par cu un număr impar. Dacă avem 30 de aparate, facem par impar și grupă, am salvat și grupă de odd even. Ne ajută foarte mult să ne punem și pe butoane odd even. Se poate folosi la orice aparat. Și BIM, și WASH, și PAR, și orice aparat poate fi folosit cu odd even. Dacă folosim, selectăm grupa cu toate aparatele, single și highlight, îți ia fiecare aparat în parte, poți să-l poziționezi unde vrei și să-i faci ce vrei tu. Cu Next schimbăm aparatul. Dăm record și punem într-un playback. Ele îți rămân pe aceeași culoare. Schimbă culoarea doar să putem să vedem poziția aparatului. Control, butonul A, blochează consola. Poți să faci ce vrei tu, aparatele îți rămân în același loc. Asta în cazul în care plecați de la pupitru. Audio in pentru timecode ne ajută foarte mult. Ce nu am spus este că noi putem face cu ea și partea de video. Putem să trimitem visual-uri pe ecran, putem să mapăm ecrane cu Pixel Map, cu softul ei se mapează, poate să preia rezolum în ea pe LAN, pe UTP. Se poate prelua orice laptop și de acolo se dau visual-urile. Putem să preluăm și media servere și tot ce e nevoie cu ea.